Goody, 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 goody. Goody, goody, goody. Goody, goody, goody. Brrr. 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 Cine-i căcățos? Ia, mai sați. Gălașule? Gălașule, ține-i casul lui mami. Ține-i casul. Hai sus, vii sus? Dă mânuțele. Să-i-laltă. Hai sus, hop. Hai. Cum vine Ela sus? Hai, hop. Hai, hop. Hai sus. Hop. Hai sus. Hop. Nu vii sus. Dar n-am pot să te iau, că ai celularul acum. Hop. Hop. Ia, iubita lui mama. Ioi, ioi, ioi. Ioi, ioi, ioi. Pup. Guli, guli, guli. Hai, cadi, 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 cadi. Cine-i chicățos mic? Cine-i puiul mic? Brrr. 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 Ja, komm hoch. Komm. Hopp. Hai. Ai, ține-i bebe dulce. Ține-i bebe dulce. Cum stă bebe? În culuț stă bebe. Da, în culuț stă bebe. Așa stă bebe în culuț. Gughi mic, ce ești tu? Dar nu băga în gurița mâna lui mami. Pui! Pui! Stai, zicem la Ica că tu stai în culuț. Păi da. Stai în culuț. Hop. Hop. Hai, păcăliț dulce. E bun degetul lui mami. E bun? E bun degetul lui mami. Bă, căcățilă. Gugi. Upa! Zi ciao la Ica și la Tibi. Ciao, ciao, Ica și Tibi. Ciao, ciao, Ica și Tibi. Zi ciao, ciao. Zi ciao, ciao. Ciao, ciao.